Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face o citire pentru a vedea care este energia din această săptămână ce tocmai a început. Vă rog tare mult de aici să luați doar ceea ce vă interesează cu adevărat sau mesajele cu care rezonați voi și ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, vă rog să vă folosiți discernământul în cele auzite și să vedeți dacă, cum și în ce fel vi se aplică până și un cuvânt. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru că faceți parte din această frumoasă poveste pe care o parcurgem împreună aici și sper că sunteți bine și sănătoși. Și înainte de a trece la citirea de astăzi, voiam să vă fac o mențiune care zic eu că vă va ajuta pe foarte mulți dintre voi, mai ales în vremurile pe care le trăim. Și mai ales pe cei, să spunem, care sunt în căutarea sinelui și care vor un nivel de înțelegere mai profund asupra vieții. Este vorba despre metoda BASM 1001, care aparține Dai Orianei, pe care o găsiți pe Facebook. Vă voi lăsa eu în descriere și în comentariu detaliile către pagina ei de Facebook și către canalul ei de YouTube. Ea lucrează de foarte mult timp, dar a activat mai mult pe pagina de Facebook. Pentru cei care nu sunteți din România, cred că puteți folosi acolo sistemul de traducere de la Facebook pentru a putea citi informațiile dacă sunteți interesați. Dacă sunteți interesați de conținut, este această posibilitate disponibilă în Facebook. Este un conținut care nu se regăsește în piață, dar ea are niște puncte de vedere foarte realiste și foarte veridice, care în mod sigur vă vor servi și vă vor ajuta. De asemenea, știu că face și un atelier foarte interesant la sfârșit de lună despre feminitate, la care vă puteți înscrie. Și știți foarte bine, cei care mă urmăriți, că nu fac niciun fel de recomandare. În mod normal nu am colaborări. Am făcut o singură dată către un canal de astrologie și de atunci nu m-ați mai auzit spunând chestiile astea. Luând în considerare aceste lucruri, veți vedea că totul are și capătă sens în momentul în care veți reuși să parcurgeți contentul, evident. Eu vă recomand cu mult drag și cu încredere să parcurgeți informațiile de acolo, pentru că este complet diferit conținutul față de ceea ce găsim în aceste zile la nivel de spiritualitate. Mai ales că foarte multe dintre asocierile pe care le fac și eu acum sunt în urma unor ateliere pe care le-am parcurs cu ea. Va face și niște ateliere de începători foarte interesante. Eu zic că merită să faceți aceste lucruri dacă vă doriți să evoluați și să vă ajutați așa la nivel de trai zilnic. Pentru că vorba aceea, toți suntem aici, toți suntem parte din acest concept numit viață și toți vrem să ne fie mai bine. Doresc tuturor să aveți o săptămână absolut minunată, să vedem ce ne spune acum energia pentru săptămâna ce tocmai a început. Să vedem. Să ne luăm timp liber. În primul rând, timp liber de la stres, de la nervi și de la stări emoționale pe care poate nu putem să le controlăm. Câteodată, cel puțin din punctul meu de vedere, trebuie să lăsăm lucrurile exact așa cum sunt. Să le lăsăm să se desfășoare, să nu ne implicăm personal în lucrurile pe care nu putem să le controlăm, pentru că riscăm prin propriile noastre emoții să facem și să ne facem mai mult rău decât bine. Avem aici siesta, să ne reîncărcăm la nivel energetic, dar și odihnă. Probabil că foarte mulți dintre voi vă resimțiți, așa cum am resimțit și eu în ultimele zile, pentru că nu putem face toate lucrurile deodată și pentru că viața a ajuns să fie atât de complexă și timpul atât de prețios, încât îl alocăm acolo unde arde cel mai tare, vorba aceea. Este o săptămână în care să nu vă stresați, ci mai degrabă să vă orientați către refacerea voastră. Să vă curățați mintea. Și aici avem un puternic simbol de aer. Să fii prezent, să te concentrezi și să îmbrățișezi ceva schimbări ce pot apărea în această săptămână pentru tine. Pot fi în legătură cu familia din care faci parte sau pot fi în legătură cu oamenii pe care tu îi consideri ca parte din familia ta.
Vorbim aici despre o energie foarte puternică care îți va cere să fii prezent acum, să nu te duci cu mintea nici în trecut, să nu te duci cu mintea nici în viitor, ci să încerci să rezolvi totul din aproape în aproape. Deci este o săptămână în care să vă concentrați foarte mult pe refacerea voastră sau poate fi chiar pe planificarea unei vacanțe. Uite, are legătură cu casa voastră și să vă respectați corpul pe refacere și pe sănătate, pe curățarea câmpului energetic, detoxifiere, întinerire și relaxare. Întreaga săptămână pare că pentru toată lumea în acest moment indică relaxare. Relaxare și grijă față de corpul vostru, față de sănătatea voastră. Vorbim fie despre excursii, fie despre faptul că toată lumea lucrează la foc continuu, fără să își ia niciun fel de pauză. Este o energie care, per total, ne indică să ne liniștim. Și aici avem crucea și numărul 36, dar și 6 care indică armonia. Vorbim despre destin, spiritualitate, despre probe și încercări pe care le putem avea în această săptămână, despre emoții care ne pot scăpa de sub control dacă nu suntem atenți și în loc să ne dăm seama de aceste aspecte importante, vom spune soartă și destin. Soarta și destinul ni-l facem noi singuri. Să vedem mai departe. Iepurii și magicianul. Avem începuturi noi, avem o dorință care se poate transforma într-un gând predominant și implicit în ceva concret în viețile noastre. O creștere care poate fi și de natură financiară, o idee care acum prinde contur, în sfârșit văd ceva concret și palpabil, mă pot baza în munca mea, în casa mea, pe ceva ce acum îmi este foarte accesibil. Pe de altă parte, într-o vibrație mai puțin fericită în această săptămână, există tentația să procrastinăm, adică să lăsăm lucrurile deoparte și să nu facem prea multe lucruri. Vedeți că pe de o parte există nevoia de a ne relaxa, nevoia de a ne orienta și pe noi și pe sinele nostru și pe corpul nostru fizic, dar există și această stare poate ușor letargică în care amânăm să facem lucrurile care sunt cu adevărat importante și ne asigură traiul. Și aici mai avem elementul de apă, sigur că da, pentru că ne mutăm pe energia peștilor și vorbim despre a ne simți mai romantici, mai sensibili, mai conectați la energia noastră feminină, dar și la intuiția noastră, despre multă visare la care este bine să fim atenți, pentru că s-ar putea să ne desprindem de planul acesta concret și lucrurile o pot lua razna fără ca noi să ne dăm seama. Dar vorbim și despre faptul că există potențial romantic în această săptămână. Există un potențial romantic. Așa cum am spus în citirile lunare, energia vărsătorului de la începutul lunii a trasat destul de clar lucrurile pe care le avem de făcut și de învățat în această lună. Iar aici avem copilăria, încăpățânarea, energia fixă care nu ne lasă practic să progresăm, copilul interior care este suma tuturor amintirilor voastre, care este suma tuturor trăirilor voastre din copilărie pe care nu le-ați putut manifesta, nu le-ați putut integra, nu le-ați putut vindeca din copilărie. Vorbim despre posibilitatea de a învăța multe lucruri și din nou se repetă ideea și tema imaginației. Este o săptămână prin care poate voi reușiți să vă creați, să vă recreați niște situații care au rămas suspendate anterior în spațiu și în timp pentru a le concretiza și pentru a vă elibera de durere emoțională, de tristețe. Și mai avem universul și o casa a 7 a relațiilor, deci casa 1 și casa a 7. Și avem în horoscop casa 1 și casa a 7 care aparțin berbecului și balanței. La nivel de relație cu ceilalți, să învățați voi să vă protejați în relația cu ceilalți sau să învățați să fiți poate mai empatici,
poate fi și acest lucru. Pentru alții dintre voi, aici este o temă a lucrurilor îndurate în relația cu ceilalți. Vorbim despre o perspectivă mai înaltă, despre afacere care poate prospera în această săptămână, despre niște idei pentru dezvoltarea voastră în zona serviciului sau a carierei, despre o relație cu cineva anume care în această săptămână poate căpăta alt sens și poate lua altă direcție. Este o săptămână cu potențial de liniște, mai ales dacă reușiți voi să vă stăpâniți pe voi și emoțiile voastre, să nu acționați impulsiv. Avem regele de bâte și pajul de monede în zona relațiilor. Avem 10 de spade și asul de monede în zona planului emoțional, în zona planului material. Și avem luna și pajul de cupe în zona planului emoțional. Să vedem. Dacă sunteți singuri în această săptămână, puteți lua hotărârea de a vă recăpăta încrederea în voi înșivă, de a vă relaxa, de a vă accepta așa cum sunteți sau de a nu mai pune preț pe ideea de relație, astfel încât să vă orientați în această săptămână pe voi, pe sinele vostru, pe corpul vostru, pe ceea ce aveți voi de făcut, pe ceea ce vă doriți voi de la viață, pe ceea ce doriți să manifestați în viața voastră, dar și pe trecutul vostru care trebuie curățat, înțeles, trebuie reevaluat, să-i spunem. Puteți aici să vă trasați o intenție prin care să cunoașteți pe cineva care să își asume rolul de partener în viața voastră, pentru că sub această energie a regelui de bâte există posibilitatea ca cineva să vină repede să vă cucerească, dar să nu poată rămâne sau să nu știe cum să rămână într-o relație cu voi. Deci există această tentă a cuceririi, a unei pasiuni foarte intense, dar care să fie de natură iluzorie. Și în această săptămână puteți avea ocazia să cunoașteți pe cineva sau să vă trasați voi cel puțin intenția prin care, dacă cunoașteți pe cineva sau atunci când veți cunoaște pe cineva, să fie un om stabil, un om care să respecte cumva tradiția sau felul în care și voi și această persoană cunoașteți tradițiile și să puteți face parte dintr-un cuplu, dintr-o relație stabilă, pentru că poate apărea cineva în viața voastră. În zona celor care aveți o relație de lungă durată sau faceți parte dintr-un cuplu deja stabil, aici vorbim despre a nu ne lăsa conduși de orgoliu în această săptămână și despre a ne relaxa puțin, despre a vedea imaginea de ansamblu a căsniciei, a casei în care locuim sau a relației din care facem parte, pentru că este mult mai important ceea ce ne dorim noi împreună, dacă avem un numitor comun, un drum comun, idealuri comune și un scop comun în această viață, decât ceea ce ne dorim noi fiecare dintre noi separat. Și în această săptămână pot apărea situații prin care să vă reîntoarceți la sensul vostru comun, la direcția comună a relației a voastră și a partenerului sau a partenerei voastre de viață, pentru a putea suda mai bine relația, pentru a putea discuta despre eventualele provocări care sunt acolo, care vă împiedică pe voi să fiți și să trăiți în armonie. Există aici niște lucruri pe care le doriți împreună, există aici o posibilitate să vă organizați într-un proiect, într-o dorință pe care ambii parteneri o au împreună, voi și persoana voastră dragă, care pot lua clar contur în această săptămână. Să faceți niște planuri, să vă vină așa o idee care, da, poate lua amploare foarte repede și se poate și concretiza foarte repede. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici situația stă în felul următor. Vi se recomandă să nu vă mai purtați copilărește, în sensul că să nu mai stați cu gândul fixat la persoana de care v-ați despărțit voi, ci mai degrabă să vă concentrați pe voi, pe sufletul vostru, pe ce vă doriți voi de la viață, pe ce doriți să începeți să faceți voi cu sinele vostru, cu sufletul vostru, care este hobby-ul vostru, dorința, plăcerea voastră în această viață, să vă relaxați puțin și să vă reconstruiți, să aveți grijă de voi. Pentru că aici s-ar putea într-adevăr ca voi să vă fi despărțit de cineva, unii dintre voi s-ar putea să
aveți chiar și copii împreună, dar aici există un orgoliu foarte mare la mijloc și atunci când vă înțelegeți voi pe voi și această persoană de care v-ați despărțit voi poate să se înțeleagă pe sine într-o oarecare măsură. Vorbim aici despre cineva care s-ar putea să fi părăsit barca, casa sau relația voastră într-un moment de impuls negândit, să fi spus ceva și acum să regrete. Vorbim despre o săptămână care stă sub această energie a apei, pentru că intrăm pe sezonul peștilor, unde oamenii pot începe să fie mai empatici, să aibă compasiune, să revin așa cumva la suprafață sentimentele mai bune, mai blânde și în care să puteți purta niște discuții pentru a vă lămuri practic situația. Să vedem mai departe. În relații avem Steaua. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, după cum vă spuneam, aveți grijă la intenția din spate și întrebați-vă care este motivația, practic, de ce vă doriți să cunoașteți pe cineva. Pentru că sunteți singuri sau pentru că sufletul vostru vă îndeamnă să vă uitați cine vă împinge societatea, gura lumii sau dorința voastră interioară. Pentru că puteți cunoaște pe cineva, dar pot fi două persoane complet diferite, cu două vibrații diferite. Și atunci este important să știți prin ce perspectivă priviți voi și aplicați această intenție și această dorință. Puteți întâlni pe cineva care, într-adevăr, nu este în raza voastră de acțiune, poate fi cineva complet nou și puteți întemeia o frumoasă relație care să fie și stabilă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, exact cum spuneam, să vă reamintiți sensul vostru, drumul vostru, ce vă unește. Pentru că acel lucru vă scoate în această săptămână din provocări și din bucluc. Nu este vorba despre mine, despre tine, ci despre noi, ce ne dorim noi. Dacă noi amândoi ne dorim același lucru, atunci relația merge de la sine ca și unsă. Iar pentru cei care sunteți în relații deja de separare, în acea etapă de separare, exact cum spuneam, vi se spune să vă regăsiți țelul, sensul și scopul de a trăi. Ce mai aveți voi bun de făcut în această lume, altceva față decât gândul la relația aceasta. Pentru că în această săptămână pot apărea niște situații, niște ocazii, niște surprize foarte plăcute pentru voi, care să vă ajute să creșteți. Dacă atenția voastră și gândurile voastre predominante vor fi către ghinionul separării, durerea separării și așa mai departe, ratați niște șanse, ratați niște lucruri foarte bune pentru voi. Vi se spune că sunteți la depărtare și că este un sens în asta. Să vedem mai departe. Avem 6 de monede. Este nevoie de echilibru în această săptămână. Cei care sunteți singuri, vedeți că a ieșit această temă a faptului că îmi doresc pe cineva, oricine numai să fie, pentru că singurătatea este grea. Nu contrazic, nu dau sfaturi în legătură cu singurătatea, ci vă spun că dacă acceptați pe cineva doar de dragul de a fi într-o relație, cei singuri, riscați să ajungeți să fiți stăpâniți de această idee de a fi într-o relație și să nu fiți tocmai fericiți. Pentru că 6 de monede spune că sunt la mâna cuiva, că eu sunt fericit atunci când celălalt permite. Și s-ar putea să întâlniți pe cineva care să nu vă facă chiar fericiți dacă nu vă schimbați un pic modul vostru de a gândi. Tiparul gândurilor acolo, cum gândiți voi acum. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, exact cum spuneam, nu contează cine dă mai mult, cine dă mai puțin, nu contează cine face mai mult, cine face mai puțin. Această săptămână în relații, dacă vreți să funcționeze, este despre a ne regăsi numitorul comun, sensul și drumul împreună. În cazul în care un sens și un drum nu există, aici există potențialul de separare pentru fiecare dintre voi să mergeți pe drumul vostru, astfel încât să nu mai fiți la mâna cuiva. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, vi se spune că există aici o doză de sacrificiu inutil pe care o faceți, că ați rămas așteptând ceva ce în acest moment nu face decât să vă blocheze viața și evoluția și că mai bine în acest moment vă adunați, vă repuneți voi încrederea în voi înși vă luați înapoi puterea și vă apucați de treabă. Există și pentru voi viață după această relație, dar cu cât vă veți relaxa voi mai mult și cu cât veți înceta mai mult cu niște gânduri obsesive, pentru că îl avem pe Pluto și pe Marte acolo în Vărsător, cu atât mai bine vă va fi și cu atât mai ușor pot veni lucrurile astea către voi, când voi nu vă mai blocați într-o anume idee.
Să vedem. Avem misterul, ceva neașteptat, ceva necunoscut, enigmă, iluzie și confuzie. Sunt și aici elementele. Să nu rămâneți într-un stadiu de visare, să nu intrați în această zonă a procrastinării, să nu fiți în acea energie a plânsului de milă, ci mai degrabă să îmbrăcați puterea voastră, să conștientizați că nu ne-am născut degeaba, că aveți putere să schimbați lucrurile când ceva nu vă convine. Pentru cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva complet nou cu care lucrurile să funcționeze bine, dar voi veți da tonul în acea relație. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, să vă reamintiți ce vă unește, exact cum am spus, să vă redescoperiți reciproc sau să înțelegeți de ce mai sunteți împreună, după caz, pentru că există atâtea cazuri, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, să vă deconectați de la iluzia de a aștepta pe cineva sau de la iluzia de a judeca sau de a fi parte dintr-o poveste unde celălalt mi-a făcut ceva, pentru că puteți ajunge să vă corectați toate aceste lucruri, puteți ajunge să vă vindecați, puteți ajunge să vă îndepărtați puțin de acea energie toxică pentru a vedea limpede exact ce vă doriți, pe cine iubiți și dacă iubiți. În zona planului material, 10 de spade și asul de monede. Se încheie un ciclu puternic al unei lipse și începe ceva nou și foarte mare, măreț. Asul de monede este soarele mic, este arcana minoră a arcanei soarele în tarot. Este practic puterea omului de a face ceva, evident cu ajutorul energiei, dacă voi știți să vă conectați la lucrurile bune. Vi se spune că ați așteptat foarte mult timp după. Fie un salariu mai mare, fie după o oportunitate de serviciu nou, fie după o oportunitate mai bună de a face bani mai mulți, fie după ceva anume care vi se datorează. Și în acest moment, 10 de spade încheie, pentru că avem aici elementul acesta de aer, încheie un capitol din viața voastră, că nu trebuie să vă mai stresați cel puțin o perioadă din cauza banilor sau că puteți de acum înainte să nu vă mai stresați cum o făceați înainte din cauza banilor, pentru că puteți să vă creați un mediu de trai mai stabil, să-i spunem așa. Puteți primi o nouă ofertă de serviciu, puteți primi o mărire de serviciu aici, însă atenție că există, ca în toate lucrurile, două aspecte. Sabia cu două tăișuri. Dacă vreți mai mulți bani, atenție să nu cereți prea mulți, pentru că s-ar putea să aibă o reverberație pe termen lung și, de fapt, să pierdeți. Pe de altă parte, atenție dacă vreți să cereți bani în plus, să vă estimați cumva prețul corect. Mă gândesc că veți vedea pe cont propriu aceste detalii pe măsură ce ele se materializează sau nu în viețile voastre. Aici putem vorbi inclusiv despre un contract de casă pe care vi-l doriți de ceva vreme. Vorbim despre depășirea unei situații în care ați fost într-o încurcătură și n-ați știut ce să faceți. Despre înțelepciune care, uite că în această săptămână vă lovește în sensul bun. Vă vin niște idei foarte bune care dau roade. Puteți planta niște semințe. Pentru cei care vă ocupați cu agricultura, dacă există așa ceva pe aici, la propriu cred că se începe plantatul acum, nu? Să vedem. Ia uite, soarele, pentru că am vorbit. Vedeți exact ce spuneam, soarele și soarele. Arcana majoră și arcana minoră. Vorbim despre un rezultat optimist. Vorbim despre a vedea că lucrurile se mișcă la nivel material. Vorbim despre o casă pe care o puteți cumpăra sau ceva legat de casa voastră care acum se achită. Achitarea unei datorii. Înalta preoteasă. Și toate lucrurile astea au legătură cu subconștientul vostru și cu voi în primul rând. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi, există aici o idee că cineva vă pregătește o surpriză foarte frumoasă și puteți primi un cadou. 3 de bâte. Începeți să lucrați unii dintre voi la niște proiecte care vor fi de succes, de succes. Ce înseamnă succesul în zona aceasta financiară sau a serviciului? Păi, soarele îl vede toată lumea, da? Deci este o recunoaștere generală, așa. Este o săptămână în care voi să plantați acum niște semințe, să vă trasați niște intenții care vor da roade. Și steaua, vedeți? Să intrați pe un nou drum.
ceva nou, cum nu ați mai făcut. Și puteți începe să aplicați, să vă vină niște idei, să începeți niște colaborări. Toate aceste lucruri sunt aici perfect valabile pentru toată lumea. Ia să vedem. O decizie majoră și nu mare, majoră. Puteți lua niște decizii foarte importante pentru voi în această săptămână. Foarte importantă poate fi, nu-mi place unde lucrez, toți spun că am probleme cu banii, dar nu fac nimic pentru asta și mă hotărăsc dintr-o dată să aplic la o nouă poziție, la un nou serviciu. E majoră. De ce? Pentru că înainte nu făceam nimic. Sau pot fi niște decizii majore în afacere, dar care pe termen lung, chiar dacă în acest moment nu pare, vor fi de mare impact și vă aduc un rezultat extraordinar de bun. În zona emoțională avem luna și pajul de cupe, ceva vă frământă. Pe unii dintre voi vă frământă cu ai voștri copii, care, uite, pot fi și animale de companie, dar pentru alții dintre voi sunt copiii voștri. Luna înseamnă ceva ascuns, pe de altă parte înseamnă tot ceea ce ține de stomac, de organe, este cartea racului. Și în martie vom avea o lună nouă în pești, poate fi și legat de sistemul limfatic, poate fi legat și de ficat, poate fi legat și de rinichi. Toate acestea se pot rezolva cu foarte multă iubire. Este o conexiune aici cu energia feminină, este ceva legat de feminitate. Vorbim despre a sta cu spatele la ceva. Unii dintre voi stați cu spatele la o iubire adevărată. Pur și simplu stați cu spatele din cauza unor frici, din cauza unor gânduri, din cauza că sunteți pesimiști, ratați niște ocazii foarte importante, foarte bune pentru voi să începeți o nouă viață. Pentru alții dintre voi aici, dacă aveți provocări cu ai voștri copii sunt pur și simplu foarte emoționali în această săptămână sau atașați de casă. Pentru alții dintre voi în această săptămână vor ieși sau pot ieși la suprafață niște lucruri legate de mama, pot fi chiar și de bunica, deci pe linie de energie feminină, care să vă ajute pe voi să înțelegeți niște lucruri importante despre viața voastră, astfel încât să vă puteți vindeca și să aveți parte de un nou început, să aveți puterea magicianului, puterea de a vă schimba viața. Iar alții dintre voi aveți aici un admirator secret sau trăiți o poveste de iubire secretă, care în această săptămână, atenție că poate ieși la suprafață. Dacă nu vă doriți acest lucru, să fiți preveniți. Moartea peste lună. Vorbim despre lună conjuncție cu Pluto. Aceasta este o energie destul de obsesivă care are legătură cu o dragoste neîmplinită. De îndată ce vă dați seama că nu este o înfrângere, că de multe ori ni se face un bine sau că de fapt suntem bine, veți fi mai bine, veți gândi mai obiectiv. Pe de altă parte aici vorbim despre o transformare profundă emoțională care din acest moment înainte vă poate permite vouă să vă schimbați viața, să vă întâlniți iubirea. Pe de altă parte aici vorbim despre ceva legat de copiii voștri care trec printr-o etapă de transformare puternică și care au nevoie de ajutorul vostru. Copii care par puternici, dar care în sufletul lor sunt foarte timizi și au niște frici foarte puternice. Avem un 7 de monede, este o energie foarte fixă care se opune la schimbare. Pentru cei care aveți așa o idee fixă legată de cineva anume, energia acestei săptămâni vă spune să vă retrageți de acolo, din gândurile acelea, pentru că situația se poate schimba, dar nu în felul în care o faceți voi în acest moment. Pe de altă parte, atenție că unele dintre dumneavoastră, doamnelor, puteți descoperi o surpriză plăcută care înseamnă o sarcină. Fie că puteți concepe, fie că nu, sau fie că puteți concepe, fie că nu. Pe de altă parte aici vorbim despre o investiție financiară care vă poate întoarce niște roade. În această săptămână vă poate veni o idee de afacere. La nivel de sănătate vorbim aici despre oase, în primul rând oasele care au legătură cu cineva din linia voastră de sânge maternă. Este cumva o traumă aici a liniei
de energie feminină din familia voastră, de unde ați fi putut sau ați preluat inconștient ceva ce are legătură cu oasele voastre, cu coloana, cu dureri musculare. Pentru alții dintre voi poate fi ceva legat de stomac, de organele genitale, să aveți grijă și la aceste lucruri. Dacă vorbim despre o intervenție, este recomandat să se facă după luna plină. Intervențiile chirurgicale. De ce? Pentru că luna este racul și racul la nivel de stomac înseamnă hemoragie și atunci este bine să facem după luna plină, când se evită sângerările, da? Luna este în descreștere, deci nu riscăm niște lucruri din astea în plus. Și avem regina de cupe. Toate aceste lucruri vor fi făcute, uite de voi, puteți să vă reconectați la energia voastră intuitivă. Îl avem și pe Mercur în Pești, care este un Mercur foarte visător, dar care ne poate și duce către foarte multă confuzie în această perioadă, dar pe de altă parte ne poate și permite să accesăm informațiile din noi la nivel transgenerațional și să ne înțelegem mai bine pe noi înșine, familia și neamul. Vorbim aici despre poate un conflict cu mama. Pe de altă parte, dacă vorbim despre cei care sunteți în perioada de separare, această așteptare poate lua sfârșit pentru unii dintre voi. Persoana la care vă gândiți voi acum vrea să pună capăt lipsei de comunicare, vrea să vă contacteze pe unii dintre voi. Pe de altă parte, pentru cei care sunteți în cuplu, vorbim aici despre o corvoadă financiară care poate lua sfârșit acum. Primiți ajutor voi și familia voastră de la cineva pentru a vă repune pe picioare. Sunt lucruri foarte bune. Energia este aici destul de solidă și de stabilă, să-i spunem așa, în această săptămână. Uite, avem moarte și renaștere, deci o situație care fie se reia, fie vă reconectați cu cineva, aveți aici o persoană care vrea să se reconecteze cu voi, fie vorbim despre o regenerare rapidă, da, după o intervenție chirurgicală, sau despre niște remedii pe care le puteți aplica acum pentru voi, sau, uite, animalele de companie, depinde, pentru a se însănătoși. Dar vorbim aici despre o mamă. O mamă. Este ceva în legătură cu o mamă. Fiecare vă ajută, fiecare are răspunsul pentru ceva anume. Și aici avem baba. Mama și bunica. Baba în sensul de energie feminină, de... Știți cum se spune că la două generații se întâmplă lucrurile, că semănăm foarte mult cu bunicii și nu degeaba le spunem mama mare. Este tot un fel, bunica este tot un fel de mamă, dar mai mare decât mama noastră, nu? Deci are legătură aici ceva, fie puteți recupera niște bani care au legătură cu bunica, pentru unii dintre voi are legătură cu o moștenire, fie este ceva legat de bunica, nu știu, aveți așa o tresărire intuitivă, fie ceva ce ați preluat din familie, acum se poate încheia. Conștientizați ceva care vă ajută să încheiați niște, nu știu, cauze vechi. Uite, Alice în țara minunilor. Este Mercur în Pești, visarea aceea care vă poate duce către niște conștientizări, dar care vă poate duce și într-o zonă a unei iubiri în imaginație mai degrabă decât în planul concret. Te iubesc. Cineva își găsește drumul către voi sau, v-am spus, cineva caută să se reconecteze cu voi aici. Uite că a ieșit și coloana vertebrală și au ieșit și oasele, după cum spuneam. Se îndreaptă o situație, ieșiți dintr-un conflict, vă puteți împăca cu cineva. Sunt minunat, este o săptămână în care să simțiți că trăiți așa, vă treziți la viață. Este posibilă și o excursie aici, avem focul și Marte,
Marte este în Vărsător și urmează să intre în Pești în luna martie, unde nu se simte neapărat bine. Aveți ocazia acum să faceți ceva bun pentru voi și viețile voastre, dar și cineva se poate hotărî acum, de pe o zi pe alta, să facă ceva în legătură cu voi. Tichetul către fericire. Niște vești care vin dintr-o dată, vin repede, vă uimesc, vă surprind, dar sunt bune. Try again. Mai încearcă o dată. Cineva mai încearcă o dată să se reconecteze cu voi sau vrea să se împace cu voi. Uite, vedeți o vindecare la nivel medical aici. Unii dintre voi trebuie să studiați ceva ca să vă sigilați o poziție, să faceți, puteți încheia un contract de muncă. Pentru alții dintre voi ceva ce era determinat înainte poate ajunge să fie nedeterminat ca și contract de muncă. O săptămână ușoară în care puteți fi foarte creativi. O vizită pe care o primiți în această săptămână sau puteți primi din nou soarele care vă bucură tare mult. Pot fi și copiii voștri, pot fi și nepoții voștri, dar poate fi și o energie masculină care vă bucură. O săptămână plină de binecuvântări în care se anunță fel și fel de lucruri bune. Uite, aici este un porc care zboară. Vedeți, pe de altă parte, atenție și că trăim așa în niște iluzii sau niște proiecții proprii care pot fi de genul eu mi-am imaginat sau eu m-am așteptat să se întâmple așa și nu s-a întâmplat și acum sufăr. O doză de realism nu strică. Puteți face niște lucruri foarte utile în această săptămână care să vă ajute să scăpați de ceva toxic. Este un regim aici pe care îl puteți ține. Sunt niște kilograme în plus pe care le-ați acumulat poate sau de care vreți să scăpați chiar dacă nu le-ați acumulat acum. Vorbim despre niște grafice, vorbim despre niște planuri pe care le puteți face și care dau roade. O călătorie de asemenea, planificarea unei călătorii care poate dura mai mult. Fie durează mai mult, fie trebuie să jonglați un pic cu perioada, să fiți flexibili cu datele. Avem așa inițialele J și E, numărul 7 și mai avem inițialele K, T și P și steaua, o stea care zâmbește. Un drum bun pe care îl faceți, porniți ceva care dă roade, care este de succes. Ceva ce vă bucură foarte mult, în 7 zile, sau vine către voi ceva și veți spune sau puteți spune, pentru că poate nu toți veți trăi același lucru, nu vine să cred, mi se pare ireal, mi se pare că a rupt așa dintr-o poveste cu făt frumos și zâna cea frumoasă. Un nod. Puteți semna un contract, puteți semna o ofertă de muncă, puteți semna și un credit, dar să aveți grijă cu creditele acestea. Puterea. Aveți putere să schimbați niște lucruri, să schimbați o situație sau să interveniți acolo unde lucrurile nu vă plac. Și râs, este o săptămână cu foarte multă bucurie și amuzament, evident, dacă vă și permiteți să vă relaxați. Vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!